Echipa de polo a Clubului Sportiv al Armatei Steaua a pierdut miercuri seara jocul din etapa 11 a grupelor Ligii Campionilor LEN cu Pro Recco din Italia, scor 8-16, pe reprize 2-3, 1-3, 3-4 și 2-6. Jocul, disputat în bazinul din complexul sportiv Ghencea, a contat pentru grupa A din cadrul Ligii Campionilor. În urma acestui eșec, Steaua ocupă locul 7 în grupa A cu 6 puncte, în timp ce lider este Pro Recco cu 33 de puncte. Da, am întâlnit Real Madridul polului, să spun așa. Eu zic că ne-am descurcat decent, chiar bine primele trei reprize. Din păcate, în ultima repriză am pierdut un pic ritmul, dar per total sunt mulțumit de felul cum au jucat. A fost un meci dificil încă din primele minute ale jocului. Pro Recco la ora actuală este un fel de selecționat al lumii. Au cam cei mai buni oameni pe toate posturile, sunt acoperiți pe toate părțile. Noi am încercat să jucăm cât de bine putem, să le opunem rezistență și, într-adevăr, diferența este cea adevărată la ora actuală. Pro Recco este, consider eu, cea mai bună echipă din lume. În etapa următoare, a 12-a din cadrul Ligii Campionilor, CSEA Steaua va evolua tot în bazin propriu cu Eger pe 12 aprilie de la ora 20:30. Hai, Steaua!